Tuturor, eu mă numesc Sabo Adrian și bine ați venit pe canalul Sabo ADR Family, care postăm diferite jocuri și da. Primul meu vlog este cu un joc pe nume DLS25. Unii știu, unii nu știu, poate voi să știți, unii nu. Este un joc foarte tare, cu fotbal și arăt echipa. Asta este echipa mea. Nu e cine știe, dar bă, cred că am un an. M-am muncit foarte mult la echipa mea și ce să mai zic, hai să dăm un meci. Să vedeți și voi cum este jocul. Și dacă vă întrebați cum am făcut logo-ul Inter Miami și echipa Inter Miami, o să vă zic în următorul episod. Așa apreciați foarte mult, vă rog, dacă ați apăsat pe butonul subscribe și pe cel de like. Și vă mulțumesc de tot sufletul și hai să nu mai stăm la discuții, să dăm primul meu meci care fac pe YouTube. Da? Dăm play, să începem jocul. Am un pic, foarte mult lag. Nu știu de ce. Asta este un joc foarte frumos. Avem capitanul echipei pe Lionel Messi. Da. Și echipa mea pe Donnarumma, acolo, Dybala, Virgil. În jocul ăsta nu contează cum îi pui, că nu știi. Vedeți unde ești Lewandowski, dar n-are importanță. Și hai să începem jocul. Eu am o tactică, acum încă merge, încă nu. Acum poate o să vedeți un pic de lag. Cred că este de la joc, dar la mine nu cred că este, pentru că unele jocuri merg. Așa, apropo, ziceți-mi jocuri în comentarii de pe telefon sau dacă vreți. O să mă joc și EFC 25. N-am o vere așa de mare, 95, eu zic că e bine. Și acolo vine Messi și dă un șut pe poartă! Peste poartă. Da. Vedeți, am un pic de la, nu știu, Drăgușin, românul nostru și... Bine, Drăgușin, se pune fault acum. What? Hai, Donnarumma. Hai, Donnarumma. Bine, bă, Drăgușin. Messi, acolo pleacă Messi. Messi pleacă, Messi. Am o vere, cred că 49. Aici doar cât de meciuri multe e câștigat. Sunt acolo la Messi. Messi este în poarta porții, gol! Poți da sunetul mai tare. Poate iau copierea și mai bine nu. Așa, un pic. O, Lionel Messi. Foarte frumos jocul, dacă vreți, puteți să testăm altele jocuri. Îl avem pe Lewandowski. Son. Di Maria. Drăgușin. Son din nou. Îi dă pasă lui Lionel Messi. Ducem care Modric. Și Messi! Am fost atent și prima repriză
Este gata cu 1-1 Inter Miami. Și da, am revenit. Kevin De Bruyne. Virgil van Dijk, Donnarumma, portar foarte bun. Kevin De Bruyne acolo. Bine, Dybala. Hai, Donnarumma. Hai, Donnarumma. Haide, Mari. Haide, Mari. Hai că poți. Hai, De Bruyne. Hai. Nu. Messi, bă, lângă poartă. Capul, cred că a fost Radu Drăgușin. Messi de pas acolo foarte bună la Di Maria. Di Maria centrează. Son acolo, poate dă cu capul Son. Kevin De Bruyne. Messi. Un pic mai tare. Pic mai tare. Son. Messi. E, fau, bă! Messi! Scariță frumoasă, Lionel Messi! Lionel Messi, gol! Capitanul echipei Inter Miami, Lionel Messi. Ce frumos! Ce frumos! Minutul 90 de Lionel Messi. Mai are nu mai are ce să facă echipa cealaltă. Și câștigăm cu 2-0. 2-0 câștigăm. Iau-te pe Radu Drăgușin. Donnarumma se bucură și el acolo. Lionel Messi, 2 goluri. Da, lagul. Eu. Pe Lionel Messi. Foarte frumos. Și da. Cam atât este jocul. Da, vedeți. Se lua cu Martinez. Bine, încă n-am bani. Mamă, pe Diaz. Și da. Să-i upgradez pe Messi, pe etc. Nu, prieteni. Cam atât a fost cu episodul de astăzi. Eu postez acum seara. Nu știu dacă vă uitați voi. Și am atât cu acest videoclip. Am fost Adrian. Și vă urez o zi minunată și tot noroc în viață. Aș precia foarte mult dacă s-a apăsat pe butonul de subscribe și de like. I-am fost Abou și ne vedem data viitoare. Pa, pa!